Bine ați venit, dragilor din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna iulie a acestui an 2026, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și așa cum bine ați văzut încă din introducere, am simțit nevoia să mă recompensez, să fac un gest mic, dar frumos, zic eu, vis-a-vis de cei mai vechi abonați ai mei. De faptul că sunt aici în permanență, sunt alături de mine și nu pierd niciuna dintre lecturile mele. Așa că mii de mulțumiri acestor suflete minunate, cum de asemenea vă mulțumesc din suflet tuturor. Apreciez foarte mult și vă mulțumesc foarte mult pentru like-uri, pentru comentariile frumoase, pentru gesturile voastre de apreciere și pentru fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, dacă sunteți noi pe acest canal, eu vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, așa cum v-am obișnuit pe mulți dintre voi, vom face așa o foarte scurtă sinteză din punct de vedere astrologic pentru zodia voastră în această lună iulie. De ce? Pentru că atât tarotul cât și astrologia au o legătură. Și haideți să vedem, pentru voi iulie este o perioadă de reevaluări, în special a relațiilor, a colaborărilor voastre și a modului în care voi vă raportați la ceilalți. Este o lună în care devine foarte important echilibru între ceea ce voi oferiți, dar și ceea ce primiți. Așa că veți vrea mult mai multă limpezime, mai ales în alegerile voastre personale. Chiar pot apărea situații care să vă oblige să fiți mult mai fermi în decizii decât de obicei. Aș spune că echilibrul pe care voi îl căutați, acel echilibru adevărat, de fapt, nu vine din a-i mulțumi pe ceilalți sau pe toată lumea, ci pur și simplu din a vă respecta propriile voastre nevoi. Pentru că de multe ori se întâmplă ca nu toate deciziile care sunt corecte sunt și cele care îi mulțumesc pe toți din jurul vostru, indiferent cât de mult v-ați dori voi asta. Din punct de vedere profesional, veți avea parte de proiecte care trebuie să regândite, de, să zic așa, discuții legate de anumite colaborări, eu spune că nu e o lună, din punct de vedere profesional, nu este neapărat o lună în care să avansați foarte rapid, ci mai degrabă una de corectare, de reașezare, iar spre finalul lunii chiar pot apărea niște clarificări importante legate de direcția voastră profesională. Din punct de vedere financiar, accentul de asemenea cade pe echilibrări, pe gestionare atentă. Pot apărea cheltuieli legate de o anumită colaborare, contracte, responsabilități comune, așa că e important să evitați deciziile financiare luate sub presiune, mai ales dacă cineva vă grăbește, sau din dorința de a mulțumi pe alții. Dacă vorbim de relație, în cuplu sunteți puși în fața unor conversații importante despre implicare, despre nevoile fiecăruia dintre voi, despre asumare, despre sinceritate. Aș spune că acele relații care au continuat să-și păstreze această stabilitate în timp, în această lună chiar se pot consolida și mai mult. Cele care deja sunt instabile
sunt mai dezechilibrate. Acest dezechilibru, să știți că poate să devină mult mai evident, adică se pot accentua. Cei singurei, aș spune că începeți să simțiți nevoia de claritate înainte de a vă implica într-o nouă relație. E adevărat, există șansa să apară persoane noi, dar există șansa să apară și cineva din trecut, reveniri din trecut. Desigur, alegerea devine importantă pentru voi, nu mai este o perioadă de compromisuri emoționale și va trebui să decideți mult mai conștient, mult mai aplicați asupra realității. Acum haideți să vedem și ce ne spun cărțile. Prima săptămână vine cu pisica, cineva cu două fețe, de care posibil să vă dați seama. Și în a doua săptămână cam același lucru ce ne spune și pe plan astrologic. Nu vă asumați riscuri, fiți precauți în a doua săptămână. Posibil să apară tot felul de situații și voi în ideea de a nu supăra pe nimeni, să da bine, hai, și să nu vă uitați la riscuri. Da? Așa că fiți atenți. Cea de-a treia săptămână avem emoții foarte puternice care vin la ambele poluri, să știți, această energie, aceste emoții atât de puternice. Pot fi emoții de iubire foarte pasională sau pot fi emoții de ură. Da? Așa că fiți atenți. Și o perioadă în care eu aș spune că o perioadă în care să vă îngrijiți un pic de voi. Să vă luați așa, nu știu, o mică pauză, să spunem. Haideți să vedem și care este energia generală pentru voi. Energia generală pentru dragii mei din Balanță, luna iulie 2026. Purificare. Dragii mei dragi, purificare 3, 5, 8 sau 35. Ce ne spune această energie? Ne vorbește de o lună în care o energie nouă nu poate intra dacă voi sunteți încărcați de lucruri vechi. Este o perioadă bună ca voi să vă curățați atât fizic, mental, emoțional, să renunțați la lucruri, obiceiuri, energii care nu vă mai folosesc, în felul acesta să vă simplificați un pic viața. Este important ca voi să nu vă agățați de tot felul de resentimente, de vină sau de reproșuri. Trebuie să vă eliberați de toate aceste lucruri, în așa fel încât să vă creați un spațiu pentru ceva nou. Chiar această energie recomandă, să spunem așa, să vă simplificați viața, să vă ordonați viața atât în spațiul vostru exterior, care vă înconjoară, cât și în interior. Să păstrați doar ceea ce pentru voi este util și este hrănitor. Vedem că lucrurile cer această purificare și cum bine am văzut și din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Balanță în luna iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Și la voi, știu că mulți dintre voi au așteptat de lecturile de cu zi înainte, efectiv n-am putut să le fac. Este foarte, foarte cald. Deci noi aici avem 42 de grade, dar le simțim ca de 45. Și de multe ori nici aparatura asta nu mai face față și efectiv nu m-am simțit bine, am și circulat în soare. Așa că cu scuzele de rigoare, dar aici suntem.
Pentru voi, dragilor, pe plan profesional avem un 7 de cupe, 4 de monede și pusnicul. Zodia Fecioară poate vă spune ceva, poate unii dintre voi aveți legătură directă cu această zodie prin ascendent, dar acest 7 de cupe îmi vorbește pe planul ăsta al muncii de multe opțiuni sau multe proiecte posibile, dar, nu știu, oferte, vine cineva și vă face tot felul de oferte de colaborare, poate voi, nu știu, să vă vină tot felul de idei, să fiți foarte creativi. Cert este că, indiferent despre ce este vorba pe plan profesional, voi trebuie să analizați clar și să nu vă grăbiți în luarea deciziilor. Cu 4 de monede aici aș spune că stabilitatea asta în muncă, proiectele pe care voi le faceți, păstrarea poate unui loc de muncă sigur, poate consolidarea unor anumite realizări profesionale sunt posibile cu o gândire cât mai atentă. Pusnicul în această situație îmi vorbește de un timp în care voi va trebui să analizați, să vă planificați înainte de a lua deciziile importante legate de muncă. Mai ales fiți atenți la toate detaliile, mai ales atunci când vi se cere să vă implicați. Da? E posibil ca unii dintre voi pe parcursul acestei luni să înceapă vreun curs online, să se consulte cu anumiți, nu știu, oameni inteligenți, oameni experți, de ce nu? Sunteți un pic mai autonomi sau poate chiar unii dintre voi vă gândiți la un proiect independent din punct de vedere profesional. Cert este că alegerea pe care o veți face încă posibil de la începutul lunii să vă aducă această stabilitate, dar așa cum am mai spus, nu oricum. Este o lună în care cumva voi trebuie să puneți, cum să spun eu, să revizuiți foarte bine lucrurile, situațiile, să clarificați situațiile profesionale și să vă gândiți un pic și la voi. Să nu faceți de gura altora. Pe partea banilor, să știți că pe partea banilor nu e de rău. Așa că zodia Scorpion vă spune ceva, poate că unii dintre voi aveți legătură pe ascendent cu această zodie, dar avem un 9 de cupe. Un 9 de cupe pe finanțe ne vorbește de un posibil câștig. Un posibil câștig care să vă aducă așa un mic confort, o anumită siguranță. Că nu știu, vine sub forma unui bonus, o recompensă, sau pur și simplu o sumă de bani care vă să vă permită să aveți o anumită satisfacție personală, da? Să vă bucurați de ceva. Acest as de monede îmi vorbește de ceva mic care se dezvoltă și alături de un venit mic care la început este mic sau o ofertă, o șansă foarte bună din punct de vedere financiar, care, cum bine vedem aici, alături de moartea, poate să vă ajute să încheiați o situație financiară mai veche. Poate să vă ajute să terminați, nu știu, vreun contract de împrumut sau să vindeți ceva, sau poate să aducă nevoia asta de a vă reorganiza bugetul complet, să spunem așa, felul în care voi gestionați cheltuielile să se schimbe, posibil să renunțați la o anumită investiție sau la o anumită cheltuială care voi simțiți că nu-și mai are locul, că nu mai vă este utilă.
Și asta tocmai pentru că, după cum bine vedem aici, totuși șanse de bănuți sunt. Pe de altă parte, eu aș spune așa că aici, într-adevăr, nu știu, cu noul ăsta de cupe, posibil începutul de lună să fie, cum am mai spus, bani suficienți ca să fie bine. Da? Ce mă intrigă foarte tare? Asul de monede. Asul de monede, așa cum am mai spus, el reprezintă o oportunitate financiară foarte concretă, reală, care vine ori printr-un contract, ori printr-un job, ori printr-o ofertă, și în felul acesta voi puteți reuși să închideți ceva financiar. Ori că se schimbă venitul, nu-l mai primiți din același loc, sau se schimbă structura, cumva. Sau, cum am mai spus, să renunțați la ceva ce voi vedeți din punct de vedere financiar că nu evoluează, nu vă duce nicăieri. Pentru cei care vă aflați într-o relație, avem luna, judecata și un 6 de monede. Avem zodia pești și posibil scorpion. Dragii mei, pentru cei care vă aflați într-o relație, e posibil să aveți parte de niște neînțelegeri, niște suspiciuni între voi, ca și parteneri. Dar aceste suspiciuni vin tocmai că există o lipsă de comunicare la modul real. Unul dintre voi e posibil să ascundă anumite lucruri, anumite emoții. Și asta creează stări de gelozie, neîncredere bazată pe tot felul de presupuneri sau pur și simplu pot apărea și interpretări greșite ale comportamentului celuilalt. Da? Ori voi față de partener, ori partenerul față de voi. În această situație, cu judecata aici, relația are șanse, să spunem așa, adică se pot rezolva aceste lucruri. Chiar dacă pentru unul dintre voi cel puțin poate apărea sentimentul ori de vinovăție, ori că apar reproșuri din trecut, ori că poate unul dintre voi refuză să schimbe ceva și atunci relația poate stagna. Asta situația, adică nu se schimbă nimic, ca să spunem așa. Varianta pozitivă este când relația voastră începe să treacă printr-o perioadă cât mai clară și dorința asta de reconciliere, de asumare poate a unor greșeli și nu numai ale voastre, ci și ale celuilalt. Da? Cineva trebuie să-și dea seama, poate amândoi vă dați seama că ce este important de fapt pentru viitorul relației voastre. Avem un 6 de monede care ne vorbește de chestiuni karmice, dar ne vorbește în același timp de a da și a primi. Iar în cazul relației, acest 6 de monede ne vorbește totuși de gesturi de atenție din partea voastră, cât și din partea partenerului pentru voi. E posibil, într-adevăr, ca unul dintre voi să fie prea dependent emoțional de aprobarea celuilalt și să pună prea mult accent pe, nu știu, anumite gesturi vizibile, ignorând de fapt că sunt lucruri într-un cuplu care nu se pot rezolva decât prin comunicare. Dar așa, per total, eu aș spune că poate exista o armonie, poate exista un sprijin reciproc, dar prin aceste gesturi de atenție unul față de celălalt și prin aceste gesturi de a-l aprecia pe celălalt. Dar asta nu pot avea loc fără o comunicare sinceră, în așa fel încât toate aceste gânduri negre și presupuneri să fie alungate. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei, avem turnul.
9 de spade și un as de spade. Dragilor, este luna adevărului la voi. Avem, într-adevăr, voi puteți începe luna destul de agitați. O agitație care vă poate ajuta, paradoxal, să realizați brusc că o relație din trecut nu era potrivită pentru voi. Indiferent cât de procese de conștiință poate v-ați făcut. Putem vorbi de dezamăgiri, de revelații dureroase, poate că ați refuzat, ați respins posibile relații în viața voastră, tocmai din aceste, cum să spun eu, tocmai din cauza acestei relații din trecut, care de fapt nu era pentru voi. Iar acest ton, să știți că e, exact cum spun eu, e ca atenționarea pe care ne-o dă Universul, Dumnezeu, Divinitatea, să ne arate nu mai insista, pentru că aici nu este bine, n-ai cum să construiești ceva stabil. Acel ghiont, ca să spunem așa. Avem într-adevăr un 9 de spade care, desigur, îmi vorbește de temeri legate de relații, temeri legate de propria voastră capacitate de a iubi, posibil să vă temeți că veți fi respins, posibil să dezvoltați o anxietate legată de viitoarele relații și să vă gândiți în continuare excesiv la trecut, la ce greșeli s-au făcut acolo și în felul ăsta apare nesiguranța emoțională, apar blocajele în momentul în care vă deschideți către ceilalți. Dar asul de spade în această situație îmi arată o perspectivă cu totul și cu totul nouă asupra iubirii, o decizie foarte clară legată de o anumită relație, îți vei da seama ce tip de relație îți dorești cu adevărat și vei înțelege de ce această relație din trecut nu a funcționat și nu avea cum să funcționeze. Pentru că veți începe să vedeți lucrurile mult mai clar. Mult mai clar. Asul de spade nu e o sabie cu două tăișuri, una care doare, dar cealaltă care creează, deschide o ușă nouă și care vă face să înțelegeți de fapt de ce nu a mers. Haideți să vedem și mesajul Universului pentru voi, dragilor. Ia uite cum mi-a dărâmat copăcelul meu magic. Bun. Ce ne spune? Mari și mai bune experiențe sunt pe drum. Poate că tu în acest moment nu ești capabilă să le vezi, dar lucruri mărețe vor veni pe măsură, chiar în timp ce eu citesc acest mesaj. Ai încredere în acest proces și lasă timpul divin să se dezvolte, să se arate. Mergi înainte știind că totul va merge bine. Ideea care este că e un fel de înștiințare, hai să spunem așa, în care lucrurile nu vor merge așa la infinit. Adică viața în sine ne arată acest fapt, concret până la urmă. Sunt perioade negre, sunt perioade bune, sunt perioade și mai bune, perioade și mai rele, dar din câte văd eu aici, se pare că lucruri interesante, lucruri bune se îndreaptă către voi, așa că nu trebuie să vă pierdeți speranța și voi trebuie să mergeți înainte, să vă dezvoltați din punct de vedere mental, emoțional,
în așa fel încât să nu vă opriți, să nu rămâneți blocați, pentru că se pare că lucruri bune se îndreaptă către voi. Bun, dragilor, cam aceasta a fost prima lectură a lunii iulie. Noi cu siguranță o să ne revedem la lecturile săptămânale, dar până atunci eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și nu uitați, suflete frumoase, gândiți înalt, zburați înalt și lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.